ziua, prieteni, am venit la Alin. Am venit cu tot cu oiță la Alin aici. Mă, dau bule înseamnă ceva că ești tare. Îi spun eu după aceea. Adevărat, uite, întreabă de cine vrei. Bine, dacă mai stai pe TikTok, ne plecăm cu tot cu oaia. Dacă îi spune, e întoarce camera. Spune-mă, auzi, uite, spune-mi. Știi ce înseamnă? Să dea lumea share. Un fel de tap-tap. Da. Nu mă, un fel de tap-tap. Bule înseamnă tap-tap pe țigănește. Și dau, adică bagă dai. pe Google, pe translation ăla. Gen, dai tap-tap. Înțelegi? Când vrei tap-tap, așa să zici, în continuu. Hai, Uite, uite, dau bule. Vin. Ai băgat-o la lărice. Da. Nu plecați cu oaie, dar vezi? Voiam să plecăm să ne luăm și grătarul și oaia, dacă am Mamă, văzut. să plecați cu oaia asta. Păi ce să facem, dacă ursul nu e aici, Alin e pe Păi dacă plecai cu oaia la tine înapoi ca să mă vedeți pe mine după oaie. Veni, hai după miros. Nu e, mă. Unde cauți? Pe Google? Da, dă-i pe translation. Da, caută pe translation. Băieții știe fotbal? Băieții știe fotbal aici. Dă-i bă aici. Da, ia aruncă Bobby aici. Las-o. Stăm la un par de suc rece cu gheață, Ne rocorim. să ne rocorim. Ne reorocorim. Trebuia să facem TikTok-ul ăla, cu reorocorim. Și am pus acolo să facă cărbunii, să cadă, na, să prindă foc bine. Cărnița, am pregătit usturoiul, prieteni. Usturilă. Da. Aline, tu și când am văzut că nu ești aici în curte, am vrut să întoarcem înapoi cu carnea. Se plecă și ne-a oprit lumina. Am luat eu oaia, duceți în coa. Uite, Aline, știu că de ăștia îți place ție. Uite, Aline, ce ai pierdut. Da. Aline, și asta îți place? Aia e a mea, aia e a mea. Uite, Aline, rinicul ăsta. Rinicii sunt ai mei. Ia uite aici, fleașcă de peci. Bă, să nu umblați la Fleșca. băniță, că aveți grijă. Și mămițele, tot ai. Da, uite și momițele. Momițele, cum le zicea să ocupă? Momițele. Mamă, ce-i plăcea lui momițele. Aline, când zici că ești pregătit odată când vrei tu să ne luăm o vită de aia, un vițel frumos de ăla, să băgăm în ladă. Când a venit patroana, vă spun eu. Nu mai avem, Aline, ce să mai mâncăm, Aline. Mâncăm Când a venit chimicale de ele patroana. din magazin. Când a venit patroana, vom lua o vită. Da. Să mâncăm mămițele de la mițel. Momițele, da. Să facem la ceaun. Niam, niam, niam. Știi, Aline, că tot nu te-ai dus cu Cătălin și ați luat ghițelul atunci. Cum nu merge? Poate vine patronul. Bobiță! Neamișule, bei un par de vin. Tuile, că pune și Uite, noi. Vrei vezi neamișulică? vinul ăla. Nu, vezi că e în sticlă. Cine l-a pus? Dă-mi cu du-te el din congelat. Tu ai pus vinul leu, să pune și lui. Vezi că e la rece. Nu știu, deci tu dacă tare, vezi cum faci. Bobi! Bobiță, stai mamă cu minte, gata. Uite, vlogul pe tine. Uite vlogul, uite pe tine, uite-te, uite. Alex, de ce-i faci așa? De ce faci așa? Ce mi-a rupt piciorul? Și dacă ți-a rupt el pe al tău, nu și tu pe al lui. Alex, stai cu minte, mami. E chiar foarte corect. Alex, stai cu minte, gata, lasă bicicleta acum când avem musafiri. De ce nu stă cu minte? Avem musafiri și Vrei să gata. fugă musafirii înapoi acasă cu tot cu carne? Leonardo, ia stai tu lângă bucătarul acolo, hai. Bobi, de seară dorm la mine. Auzi că diseară cu Tunița intră la ei pe TikTok. Stai la ea? Da, spune să-mi face bucătarul bicicleta. Bă, nu pot să pun mâna acum pe lanț, că uite, mă mângesc de vaselină de alea. Și acum iau și eu pipota aia în gură, pardon, oaia aia în gură. Și dam cum? La pompă. Nu mă stau la pompă, las că Leuțu să pricepe cu bicicletele. Leuțu spune Jeanță, stai. Au, uite, l-a lovit rău la picior pe ea. Are dreptate și Alex. Că și Leonardo e rău.
Foarte rău. L-a lovit. Ai, la noi nu face Îi așa. luăm apărarea la asta mică. Da, Eu nu iau apărarea tot timpul lui Leonardo, că și Leonardo Dar și el le e face bine. toate goangele, și la Leuțu și lui Alex. Da. Dar noi îi luăm apărarea la asta mică întotdeauna. Da. Eu am văzut ce face lui Alex și nu-i mai iau apărarea. El e Noi mai mult ținem la ăsta mic, noi tot și pe Leuțul îl încert acasă, că nu e bobiță. Eu de nu-l vin. mai cer pe Alex din cauza lui Leonardo, că Leonardo le face. Pe bune. Și mata să fii Hai sănătos. noroc, Petre. Hai noroc, Neamișu! Hai, pute-te. Ba, Leonardo, Bă, Bobița, Bobby! ai stație nouă, mă? te rog eu Da, cu stația ta. ia uite de unde se vorbește. De ce tare? De asta spunea. Da, aia. Leo, du și o cola la congelator, mamă. O, Doamne, copilul nostru trebuie Ia să și nu apa surăm. asta, Leuțu. Ce facem cu tună? Crește copilul cu tună. Da, și tu acum vrei să zici, bați apropo să-l însurăm. Asta vrei să zici, ca patroana tu. Ai vrea să mânci la vite, la oi, la capre, la La alea. grătare. Să stai la nuntă. Să mânc sarmale. Hai mă, lumină, nu. Lasă vină nașul. Lasă vină nașul. E mic cu tună la 18 ani, de bune, tu am glumit, ai crezut? Nu. Ce, Lasă mami? vină nașul și după aia. Cu viață. Da, mamă, ia. Ia uite ce umblă ăsta după Hai nașă să bei și mata un par de suc. Cât are umbli după gagici să te Bă, omoară nu cu mai lasă-mă cu găticile, stau și eu liniștit, să pot să mănânc și eu oaia aia liniștit azi. Dacă tu iarăși îmi bagi difuzor în casă, iarăși îmi dă cu oaia în cap. Și? Mă gonește cuturița de acasă. Și stau ca Mex după aia. Stai ca nex. Între căși, gonit. Săracul tata. Vrei să-l prind pe Mex acum din spate? Refugiat. Cu cine s-a încertat? Cu mama ta ori cu... Cu Dănuț, cred. I-a spart Da, unde telefonul. unde s-a dus? Bine, a plecat până acasă. S-a apucat de usturile. Da, pun ulei, că eu așa-l pregătesc cu ulei, dar am zis să fac mai mult în bolul ăsta, că dacă sunt mulți persoane și... Mai mult. Da. Și a dus și Bogdan un pește mare. Uite, Leuțu, poți să te duci să-l filme, să vadă și prietenii tăi. Lumina, ia pune peștele să-l vedem. Să prezentez. Da, da. Cum îl faci, mă? Invers, Lumină. Are sânge pe el. Să-l învârtem. Bă, nu mai arăt aici. Nu mai. Așa-l arătăm puțin. E înghețat, nu cred că ți-am, mamă. Nu îl tăiați pe ăsta. Las frumos. E pietroi. Putința face usturilă. Eu fac mai mult, că fac un craston de al mare, să mănânc Alin și bucătar. A zis Alin, vrei să-mi pregătești usturoi de ăla de al bun, la oaie și la pește. Așa, păi, hai. Pune moița pe grătar. Așa, să bine. Încet, Lumină, cu oița, ai grijă. Îmi tremură mâinile, Încet. îmi tremură mâinile. Ia să o pune pe asta. Unde vrea băbiță, crească mare. Am zis, mă, bobiță, ne lași și pe noi să mâncăm la tine liniștit, să nu încerc, să nu... Și eu, nu, mamă, fără nicio grijă, să de la mine, că mâncați liniștiți acum. Nu pune aici, foc. Nu pune pe foc acolo. Pune fleșca aia. Ia pe Pune locul acolo tău la aici. foc, că n-are nimic. Ia pe locul tău aici. Lumină, frigem asta și după aia, hai să nu îndesăm așa ăsta și ca să aibă aer. Mai pune pe asta. Hai că mai facem o dare pe o frigare, Lumină, pune acolo. Asta în păstitră, Lumină. Ia uitați. Aici roșiile s-au făcut. Da, roșiile așa. Ia uite asta. Ardei, ia uite. Și ce mai e pe cea? Cam atât, ardei și roșii. Ăla, busuioc, toate minunile. Care, ăsta e busuiecul? Da, ăla te bagi în mâncare, miroase foarte tare. Și ăsta? Tot are. Și cim? Da, uite ardeiul aici. Și cimbul, uite-l aici, ardeiașul. Mai e unul și aici. Frigem așa încet. Câte puțin, așa, câte... Am pregătit și mușteiul ăla când să mănâncă.
Prieteni, uitați pe Neamișu cameraman. Te-ai luat cameraman lumină? Păi cum? Pune-l așa mare că nu poți să mai dai, trebuie să mergi să iau barca aia. Vezi cu tuniță pe Neamișu cameraman. Uite, fac altul usturoi. Am făcut înainte și l-am dus acolo la masă și cu băieții ăștia le-a plăcut mult mușgheiul, l-au mâncat tot și acum în așa se preparăm altă. Neamișule, camera dreaptă, dreaptă, Neamișule, uite-te acolo. Păi nu vede lumea bine dacă ții camera strâmbă, într-o parte. Nu se strâmbă, nu tot dreaptești. Păi trebuie să ții dreaptă. Mamă, curtea de oaie, de pește, de toate. Faceți lumină. Vezi? Da. Ți-l cuptor așa. De ce? Mă duc eu. Ce caută? Caut un card. E lângă televizor acolo. Ăla e al meu și nu-l vrea. Păi ăla e singurul. Vrea pe alu taică-su? Ia-l al meu, nu ia Vrea pe alu ursu? Mă, nu, card alb, normal, așa, simplu. Dar de unde e albul? Când o faci? Trebuie să mergem la mall, în Sărăin. Ce vrei să faci peștele acolo? Nu, dar am făcut așa mușgheiul. Lasă așa că nu se vede ce crede. Că ne fac curat acolo, știi? Ai luat ardei de acolo? Ce faci, bă? Adă la mă. Adă. Așa, așa. Ia de ciufanul.